Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un video clip pe acest video la canal. Cioacă. Ce faci? Vezi că am drumul la filmare, bă. Da, am auzit, doar că mie mi se cam întrerupe. Bun, Ok. astăzi jucăm niște speed builder, se mai cu Andrei. Nu mai știu, sincer, nu mai știu. Eu am filmat un videoclip cu Andrei speed builder, nu știu dacă a apărut. Chiar nu mai mi-aduc aminte, gen, dacă l-am postat sau nu. N-a apărut. Nu, n-a apărut. Uite, suntem în altă bună. L-am pierdut. Pentru că nu l-ai editat. Nu știu, l-am pierdut, că nici nu l-aveam. L-ai pierdut? Aha. Bun, deja am început meciul, Deci gen, da. Fuck. Sau tu unde erai? Ce? Tu unde erai? Bă, erau de 3 sau de 4 înălțime? 3. Gândește și tu, ai 6. Și 2 copaci. Da. Of, Adi. Oh, Hai, băi, shit. fac un perfect match aici pentru voi. Numai perfect match-uri o să fac pentru voi. Da, hai, fac eu perfect match-uri dacă e. Ce? Doar pentru videoclip sper asta. Sper să câștigi, dar știi de ce sper? Doar pentru Bă, videoclip, ce nu n-am pentru făcut că ești bine, un prieten bun. Bă, ce n-am făcut bine? A, floare! Banca în partea lentă! Nu mai știu unde vinea floarea. Fuck! Tu unde vinea floarea? Unde vinea floarea? În colț, gen, nu? Păi așa am pus-o. Eu am pus, mamă, eu am pus cările în partea lentă. Da, Sper că eu- nu fiu eu. Bă, dar eu am făcut la fel. What? Trebuie să ne hidratăm, băieți. Ai, dă capul meu, la asta per mereu. Asta e easy rău. Gen, eu n-am timp să o fac, dar e easy rău. Hai că easy, nu cum era. Era. Bun, punem asta așa. De 3 era, nu? Butoanele astea. Bun, aici vine gen... După băgăm așa. Așa. Oh, shit. Gata, mă, știu. Dar de câte era înălțime? De 5 mi se pare, nu? Nu mai știu. Oh, fuck, aici. Cred că mult mai mic, ca să încapă și... Aha. Hai că nu știu e să o fac dacă e. Da. Știu să o fac. Trebuia cu un rând mai sus. Trebuia cu un rând mai sus. Da, mă, eu știu să o fac, mă. Sunt eu. Nu sunt eu. Scos. Eu am făcut 80%. 73 eu. Da, mă, eu știu să o fac, mă. E easy rău, mă. Da, mă. Trebuia cu încă un rând deasupra, da. Asta e easy rău. Dacă nu faci pe asta... Bă, asta ți-am să pui iarba, sincer. Da, dacă aveai bone meal era mai ușor. Ei, și tu acum, totuși. Ce totuși? Ce, n-am de dreptate? Ba da, dar na, pentru server și tu, bone meal. Trebuie să faci aici perfect match, trebuie să grăbești, trebuie să transpire mâinile pe ăsta. Da, păi mie îmi transpiră încât nu mai știu să fac nimic. Uite, asta mă enervează că nici nu prea îți dai seama unde n-ai pus și unde ai pus. Gen. Da, exact. Trebuie să te duci pe fiecare bloculeț în parte. Perfect match. Că nu e și iarba asta de o culoare. Oh shit, perfect match. Oh shit. Oh shit, bine, mă. Mai îmi trebuia una. Fuck. Și eu am făcut perfect match, aparent. Asta e de 5 pe 5, nu mai ne trebuie nicio instrucțiune. Horror, gen, de făcut. Gen, pentru mine mi se pare super. Gen, nu grea, dar gen plictisitoare și gen pierzi mereu, că gen, dacă nu faci repede. De la asta trebuie să spamezi click-ul ca ultimul handicapat din lume, deci mă jur. Și băieți, mi-am luat și o House Flipper-ul, dacă vreți să facem niște episoade cu House Flipper. Mamă, deci niciodată n-a reușit. Perfect match! Uite-te ce-a făcut ăla de lângă tine. V-am pupat, băieți. N-ai ce să mai zici, frate. Sunt zeu pe asta. Eu mai aveam nițel. Uite, ai văzut cât mai aveam? Nu sunt eu. Aveai un pic. Uite-te ce-a făcut ăla din fața ta. Da. E ok. Am mai rămas numai noi doi și... Aha! Să te văd! Easy asta. Easy, mă. Fac. Dar aici nu știu exact cum vine. Easy, mă! Da, și mă, că te bat.
Perfect match. Unde, cum mai putea, Ce ai trebuia să făcut? pun sticla? Total greșit. Ba nu, e bine, e bine. Dar gen, nu mai știu unde trebuia să pun sticla. Ia. Acolo, era bine. Nu pe mijloc, fraiere. Nu uita, am greșit. Eu sunt scos. Fuck. E ăla de lângă tine, tu Nu, ești eu. ăla la altă. Fuck! Stai spectator, nu știu, dar aici tai, gen. Da, revenim cu următorul meci. Hai. Bun, ăsta e următorul mulțumim. meci, da, am revenit. Mamă, deja s-au făcut full. Oh, shit, am căzut aici jos, nu! Aia și eu am căzut, intenționat. Hai, n-am mica. Iar unul lângă altul. Bă, frate, dar cum se numerește? Că nu, gen, n-avem party. Nu știu. Cred că după alfabet. Cred că după alfabet. Vede că suntem pro. Ne Îți vedeți că rip. suntem pro la ăsta, mă, și de-aia. Pro și Da, pro. Fac. Uite deja, mă. Da. Da, gen. Eu n-aș pa scările astea de sus, gen. Bine? Fac. Nu. Nu. Așa. După aia venea așa. Aha. Mă, măcar este 50% să fac și eu. Aha, da. Construcția asta niciodată n-am făcut-o bună. Nici eu. Bine, oarecum știu cum se face, dar gen... Da, și eu. Da, eu din antena... Gata, eu aici nu mai știu. Aici nu mai știu. Sus acoperișul chiar nu știu. A terminat acoperișul? Eu cred că o să ies. Da. Ba 74. nu, ăsta lângă tine, bă. LOL. Da. Cred că cu 2-3 Da, uite cât mai aveam. Eu mai aveam doar alea, dar n-am știut cum să fac. Da, acum știu. Eu nu știu. Asta da, easy. Adi, vezi că filmez, mai vorbește și tu cu lumea să dați bușiți butonul de like acolo. Nu suntem cringe. Abonați-vă la Adi. Nu suntem cringe, bă. Bușiți butonul nou. Băieți, am încercat să ne luăm și noi Premiere Pro. E bine spus, am încercat. Nu ne-a ieșit nimica. Adică ne-a ieșit, dar nu ne merge să exportăm nimica, gen. Și nu am canal degeaba, gen. Hai, bă, Andrei, termină, bă, și odată. Haide, mă, hai, mă, băine, mă. Taci, bă, din gură că nu sunt ca tine. O să apară, cred că și un videoclip de Hide and Seek, nu? Și de Survival sau ce să mai filmăm Da, o să apară, cred că o să filmăm și Hide and Seek, o să filmăm și Bedwars, dacă, nu știu sigur. Da, o să filmăm multe chestii în serios ăsta, așa că hai să vedem. dați acolo butonul de like și de subscribe, faceți noi 250. Cred că cam toată lumea a făcut. Nu, de fapt n-a făcut toată lumea, că până acum... uite ăsta de lângă mine ce a făcut. Ne mai trebuie, băieți, 4 abonați și suntem și noi 250. Doamne, de-abia așa easy. 300 de abonați. Aoleu, visul meu să mor eu. Easy, Edi. Haide. Asta easy rău, gen. Era și Adi, dar nu știu dacă e și în mijloc, adică cred că este, da, nu? e. Adică da, este. Haide, băieți, hai să terminăm noi construcția asta astăzi. Aproape am terminat-o. Mam. Bun, hai, băieți. Mam. Hai, băieți. Pardon. Hai, băieți. Eu am terminat-o. Și eu. Bravo. Asta e easy, gen. Bă, Adi, vezi că eu am răgăit să tai la filmare. Hai că tai dacă e, Andrei. Băieți. Băieți, eu nu l-am auzit dacă voi ați auzit, așa că lăsăm acolo pe video. Nu știu dacă s-a auzit. Sperăm că da. Nu? O să pun în titlu Andreea răgăit în timp ce filmam. Uite ce a făcut prostul ăsta. Hai să vedem ce construcție. E clar. Bă, dar dacă stai să te gândești, nu e așa grea. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fac, deja am uitat. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Încă 1, 2. Dar vezi că la asta nu-i de numărat. 6. Ba e, gen. Niciodată nu număr la asta. Și acum, Acum... termin! Ce, mă? Bă, ești proastă? Bă, ești... N-ai cum, mă. Mai a rămas un bloc. Uite la ce. Perfect match! Eu nu! No, eu o să ies, Ce e asta, mă? Tu nu... Bă, Adi, tu de ce ai făcut și ala de jos, efectiv?
Ce era de numărat? Ți-am zis că nu era de numărat. Eu, Uite cum da. ai făcut. Din nou, bu. Fraților. Bun, și al treilea meci și ultimul. Haide, vino. Unde intrăm? Aici sus. Din această Hai seară. în același... De la... Da. Deci, Ultimul meci de Speed Builders din această seară minunată. da, bineînțeles. Ce seară minunată! Noi ne dăm tot sufletul ca să facem videoclipuri seara. Stăm până la 12. Hai că stăm până la 12. Haide. Ce seară minunată! Easy. No, bă, Andrei, bă, ce faci, mă? Te dai la România Talent sau ce? Ce seară minunată! Mai spunem proastă odată. Bă, știi că filmăm. Adică... Știu. Da, gen, gen construiești și nu poți să tai, gen, știi? Că gen construiesc. Da. Da. Adi, de cât era? De 3? Nu, de 10. Shit. Unul deja terminat. Ce Cum? seară minunată. Mai spune. Mă, așa repede. Haide, mă. Unde ești, mă, tu? Ah. Perfect, ce? Bine, Andreiul. Andreiul, hai că Care n-a făcut bine? Ăsta a făcut. Asta de aici. Băieți, dacă vreți o serie de House Flipper și de Minecraft Lucky Block-uri, cu Lucky Block-uri sau de Minecraft Parkour, să ne scrieți acolo în comentarii. Bă, știi că s-a băgat pe Gamester, s-a băgat parcurs și ce mișto e? Da, e super enervant. O să facem mai multe minigame-uri dacă mai încolo. Easy. Hai că asta e ușoară. Ce seară minunată. Deci mi-a băgat în cap, acum o să cânt de mereu, gen. Hai, mă, pune blocul. Ce seară Adi, de ce înjuri? Ce, mă? De ce înjuri? Nu am jurat. Nu, săracuțul de el. N-am Mânca jurat. l-ar purici să-l mănânci. Bă! Perfect match, primul. What? Ce faci seară minunată? Vezi că mai ai un bloc de pus, bă, la cioc. Ba Încă nu, unul. gen e făcut de... Da. Fuck. Mai aveai un bloc galben pus. De ce-i spart? Pentru că nu mergea să pun de linie, gen. Am făcut-o cu gen coada un pic mai așa. Fuck, o să ies. Fuck. Da. Bine, hai și cu al patrulea sau al cincilea? Al treilea, că în cel precedent ai pierdut din prima și nu știu, o să pui filmarea. Ăla, că al treilea, gen 4 metri, hai. Hai să-i 4 metri, fie 4. Pentru voi, aha. Asta e ușor rău, dar nu prea Da. timp să o termin, gen. Niciodată n-am avut timp să o termin. Da, exact. Era de 4 în sus, nu? Sau de 3? 4. A? 4. 4, sigur? Da. Fuck, m-am buguit. 2, Nu știu 3. dacă fac ce fac bine ce fac aici. Bă, cred că-ți bagi joc de mine. Da, de ce? Mi se buguiește într-unul. Nu, dar chiar îmi bag joc de tine. Aha. Eu am reușit decât să fac alea. Nici n-am reușit să fac, uite ce am făcut eu. Deci ori mă buguiesc, ori ceva. Dar în fine, nu oricum, nu cred că o să fie. Dar nu ieșim noi, nu ieșim 72. Da. Dar tu ai apucat de pus de alea. Ua, da, am stat de lângă mine. Nu uitați, vă hidratați, băieți. Ai pierdut. Easy. Easy money. Băi, ia stai că vreau să-ți bapă. Hai că poți dacă e. O să pierzi tu timp, nu? Ei, nu mai merge să închid sticlă! Haide, bun. Hai, Andrei, să câștigăm și noi un meci, amândoi, Andrei. Nu mai știu cum venea, hai că și nu știu cum venea. Hai că și era melodie cu așa ceva dacă e. Da. Vă rog frumos să vă pregătiți pentru lecția de cântat cu Adi și Andrei. De nu mai știi cum era. Nu mai știu cum era. Hai, Adi, mai spune-mi odată Nu mai știu că ești o proastă. în viața mea. Mulțumim pentru atenția acordată.
Hai, Andrei, haideți, Mai mă. Hai, mă, ce spune faci, mă? odată. Numai noi doi am făcut perfect match. Și cu feud. Asta e runda a doua. Oh, shit. Hai, Adi, ce ai făcut? Ce ai făcut mai aici, că ai făcut de Păi, 0 la antrenat, mă. Eu antrenat GG. Am văzut, mă, prost. 100%, cum s-ar spune. 2020. Uite-te pe chat. Da. Da. Easy. Easy money. Easy. Easy money, boy. Nici nu mai trebuie să rețin alea. Da. Roșu, galben, verde, ăsta, roșu, albastru. Dar le ai în inventar fix cum trebuie. Bun. Oh, shit. Țaca-paca. După aia verde. Ce ai făcut, John? Fuck! Am căzut ca Bă, cămeș. da, și mă, idiotă. Hai că-l facem perfect match. GG. Bine, mă. La 0,3 milisecunde de-alea am făcut perfect match de tine. Bine. Mai lăsați-mă, mă, Uite cu ăla fiul de tine ce vostru. a făcut. Ia uite, zvâși de scal 1. 100. Două blocuri la băiat. Bun. Ia să vedem, Adi, ce? Easy. Easy. Haide. Easy, mani, mă. Mamă, deja, bă, dar nu mai bag și ăștia construcții noi, parcă e Bă, deci plictisitor așa. eu cu Andrei am început să cântăm manele în videoclipurile noastre. Știi, nu-i bine, Andrei. Trebuie să ne oprim. Videoclipul tău. Videoclipurile tale. Da, mă, taci și tu, că vrea să te bagi Păi în sunt treabă, videoclipurile noastre. Fac, am pus ăsta greșit, ce prost sunt. Deci dacă o să pierd la asta, l-ai făcut Fac. Hai că faci bine. Haide, mă, că n-am... Mamă, un bloc. Ai făcut. Am pierdut. La mine easy. Deci asta. v-am spus că am pierdut. La mine easy. Hai că easy dacă. Dar ce săr ca prostul? De câte... Bă, de câte era înălțime gen stâlpurile astea? 3. 2, 3. Cred că așa, dacă nu mă Mai înșel. spune-mi că sunt frumoasă. Și că o să Aha, mireasă. cred că știi. Cred că știu și nu cred că pierd. Ce-ar fi să zic? Că am ști... pierd. Nu mai știu cum e. Da. Easy! Bă, câte Vede care blocuri sunt de tine și mine. Cred că eu. tu. 82. Da. 90. Fuck! Adi, tu l-ai câștigat, ăsta cred că e a doua oară care m-am câștigat de 2 ori. Cam asta a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, mulțumesc de vizionare. Noi vom filma acum multe episoade și probabil o să mă... Hide and seek acum urmează. Da, urmează Hide and Seek. Am dat hub. Eu m-am băgat deja pe Hide and Seek. Eu am și câștigat 2 meciuri, deci n-aveți ce să ziceți. Hai, ne vedem N-aveți ce în să episod. ziceți. Pa, pa, pa.